Dragile mele, vă salut și bine v-am regăsit din nou pe canalul meu de YouTube. Astăzi ne regăsim pentru un nou model de invitație și, precum ați observat în videourile de pe canalul meu, acest model în ultimul timp este foarte comandat, dar de fiecare dată mă stărui să personalizez modelul ăsta la 100%, chiar dacă se repetă foaia de calc și această ață cu care închid invitația. Și precum ați văzut, ca de obicei, eu mi-am imprimat două texturi cu fonul meu de flori deja care l-a ales clienta, ca de obicei două pe aceeași foaie de A4, de data asta am folosit o foaie de 250 de grame, am vrut să încerc și cu așa foaie și vreau să vă spun că este destul de ok, mai ales că o să folosim și această foaie de cal cu care o să îmbrăcăm sau învelim invitația și deja o să se primească încă mai groasă. Eu ca de obicei îmi pun masa mea de lucru și, precum ați văzut, din materiale o să avem nevoie de foaie, de foaie de calc și deja de această ață. Și deja o să mai avem nevoie de toate materialele pentru a decupa, riglă, cutter, cuțitul ăsta din plastic cu care eu nivelez colțurile. Deja o să văd că la foaia aceasta subțire, dacă o să-l utilizez, dar mă stărui practic să-l utilizez la toate invitațiile pentru a face marginile foie încă mai netede și mai ideale. Și, cum am spus eu, acum îmi plasez masa de lucru și încep a decupa invitațiile și deja o să trecem să vă arăt ce mărime o să aleg pentru aceste invitații. Vreau să vă arăt și încă niște elemente care o să le folosesc pentru această invitație. La început nu vi le-am arătat, dar după asta am hotărât să le deja să le încadrez în această invitație și, precum vedeți, pe tot aceeași foaie de A4 mi-am imprimat așa cerculețe, să le spunem așa, cu, precum ați văzut pe invitația de nuntă, este același motiv. O să folosesc deja aceste creștuțe pentru a atașa acest cerc cu această cleștuță de ață cu care voi închide invitația și cred că o să se primească destul de frumos. O să folosesc aceste cleștuțe, în orice caz am 50 de invitații, cred că o să-mi ajungă astea, o să le folosesc pe astea așa un roz pastelat, astea tot, asta este așa mai mult spre morcoviu, asta este un roz pastelat și dacă nu o să-mi ajungă, o să mai folosesc ceva din acest verde. Precum vedeți, toate aceste culori se încadrează foarte bine la această invitație și, deci, bineînțeles că o să vă arăt și această etapă cum o să fac, o să atașez, cred că o să fie etapa finală, cum o să atașez aceste stickere, să le spunem așa, cu aceste cleștuțe de invitația dată. Deci, eu mi-am instalat masa de lucru și mi-am luat câteva foi, dar mai bine zis o să iau numai una ca să vă arăt plus minus dimensiunile și deja cred că dimensiunile o să ne uităm împreună și o să vedem cum putem să facem o dimensiune ca să fie omogenă, adică independență cu desenul și independență deja cu acest text. Ne uităm, textul, precum vedeți, el iese în afară, aici iese mai mult și aici iese mai mult, cred că de la el o să lăsăm un centimetru și de la ăsta care iese tot o să lăsăm un centimetru și să vedem cât avem de aici până aici. Deci avem 14 și 7. Mai tragem o linie de aici să vedem, mai facem o însemnare aici sus să vedem că avem tot 14 și 7, să vedem dacă nu decupează din imaginea de la invitația de alături. Și deci 14 și 7 mi se potrivește și vedem de aici, din partea aceasta, cât avem. Avem 1 și jumate și vedem dacă nu decupează din desen, dar cred că o să facem 1 și 3 ca să nu decupeze nici 1 mm din acest desen, ca desenul să rămână complet. Și de aici tot facem 1 și 3 și poate mai vedem, poate mai decupăm și de aici ca să nu fie. Dacă ne uităm, se primește chiar 13 și jumate, 13 și 4 se primește, chiar o să luăm 13 și 4 de la acest punct, o să o facem puțin mai mică, nu este nimic, dar cred că fix așa se primește, mai punem aici un punct, 13 și 4 să vedem ca să fie și sus bine și iată așa se primește, deci decupăm această invitație înainte de însemnările cu creion ca să avem mai puțin de șters, decupăm de aici, decupăm din partea opusă,
Și deja așa o să știm ce mărime să luăm la invitațiile, la toate invitațiile. Și iată, deci, așa se primește. Nu am vrut să decupez nimic din acest desen, am vrut să-l las complet. Precum vedeți, dacă ne uităm aici și dacă să luăm același spațiu de la cerc, m-am stăruit să fie egal. Eu, de exemplu, personal, mereu așa mă uit ca să păstrez aceeași distanță. Și, de exemplu, de aici, plus minus, o să ne uităm la ochi, bineînțeles că nu putem. De exemplu, aici la floarea asta a rămas undeva 1 mm. Noi o să ne uităm, deci, de la frunză până la floare, cred că o să mai decupăm 3 mm, care ni se par că sunt în plus. 3 mm. Și cum ați reținut invitația, eu am făcut-o de 13 și 4 cm. 13 și 4. Și facem tot așa însemnările. Deci 13 și 4 de la însemnarea asta cu creionul. Iată, așa, și deja decupăm ce este în plus aici. Precum vedeți, eu câteodată da, îmi fac dimensiunile din timp, dar câteodată prefer să le fac deodată împreună cu voi, ca să vedeți că eu tot mă orientez deja în dependență de desen, în dependență de text. Și deci, precum vedem, sus și jos tot este spațiu și eu aș dori ca undeva un centimetru să-l decupez de sus și un centimetru și jumate de jos. Și vreau să vă spun că înălțimea o să se primească 18 întreg și jumate. Practic este o înălțime care eu o folosesc cel mai des. 18, 18 jumate și maxim poate eu folosesc 19 cm, dar deja asta vedeți în dependență, poate doriți să lăsați mai mult spațiu sus și jos. În principiu se poate de jos și de sus, de decupat câte un centimetru. Și eu așa o să fac de data asta. Și înălțimea o să se primească de 19, dați să facem de data asta invitația să fie mai înaltă. Deci, un centimetru. Îmi decupez partea de care nu am nevoie. Bineînțeles că dacă rămân ceva urme cu creion, neapărat le ștergem. Fiindcă știți că pe foaia albă foarte bine se cunoaște. Rămân, adică, urmele foarte bine. Eu mai văd urmele de creion, tot le șterg. Deci, și tot așa facem de sus și de jos, câte un centimetru. Decupăm, ca de obicei, înaintea creionului sau deja decupați după cum vă este comod. Numai că neapărat să ștergeți aceste urme de creion. Eu mă stărui mai bine înainte. Așa o să am mai puțin de deșert. Și deci, dragile mele, iată cum se primesc. O să vă arăt pe două modele, după care, ca de obicei, la sfârșit de video, o să vă mai arăt cum s-au primit toate. Așa mi este mai comod să fac etapele unui video. Și deci, cum am spus eu, neapărat mai fac și cu acest cuțitaș, mai nivelez marginile. Precum vedeți, să vă arăt unde să... În principiu se vede, precum vedeți, iată aici, parcă puțin foaia s-a ridicat în sus. Eu nivelez cu acest cuter și uitați-vă cum foaia se primește foarte netedă. Se face o margine foarte, foarte ideală. Precum vedeți, chiar la mine cuțitașul este foarte utilizat, că chiar deja s-a rost și pe partea asta. Și pe partea asta eu o folosesc practic la tot, și la invitațiile de nuntă, și la invitațiile de botez. Deci și iată, așa s-a primit. Și deja trecem la următoarea etapă. Cum am spus, o să arăt pe aceste două modele, așa mi este mai comod. Deci, mi iau o foaie de calc,
Această foaie chiar este foaia aceasta de calc și foaia vellum este una din cele mai folosite foi. Deci și o să încep mai întâi de toate să decupez undeva la vreo 11 cm. Ca când o să pleim această foaie, adică când o să vină parte peste parte, să nu vină tare mult foaia aceasta de calc, adică parte peste parte, și așa o să se primească o intersecție frumoasă. Cred că o să decupez mai bine 10 cm ca să fie mai mult. Acum o să decupez și o să înțelegeți despre ce vorbesc. Deci, putem să decupăm sau 10 sau 11 cm. Eu o să decupez 10 cm ca să fie mai mult. Deci, și o să vă arăt cum fac eu. De exemplu, eu o să iau această invitație și cu creionul o să-mi fac o însemnare aici sus. Dar în principiu, acum vă arăt cum este mai bine ca să facem mai puține însemnări. O să pliez această foaie încă o dată în două. Iată, acum o să o decupez în două părți, cer scuze. Deci, chiar dacă nu este drept, nu este nimic, că precum ați văzut, ne rămâne foaie de calc în plus. Deci, o parte o luăm la o parte și ne stăruim să punem foaia la mijloc. Să vedem plus minus să fie la mijloc. Precum vedeți, foaia de calc are puțin foaia, nu este dreaptă. Dar asta nu nimic, asta nu este un defect. Și deci, o să pliem această foaie și iată despre intersecția asta v-am vorbit, nu însă, dar am decupat 10 cm, fiindcă mi se părea că foaia de calc este prea mare. Și precum vedeți, aici foaia se intersectează, adică parte peste parte cade și precum vedeți, este undeva 1 cm. Și deci, precum vedeți, aici avem puțină foaie de calc în plus. Bineînțeles că o decupăm, că nu avem nevoie. Dăm asta la o parte. Și aici, jos, deja, tot decupăm această foaie de calc. Eu mereu trag atenția ca partea stângă la toate invitațiile să fie peste partea dreaptă sau deja, cum doriți, schimbați poziția. Eu prefer mereu partea stângă să fie peste partea dreaptă, dar de data asta putem să mai schimbăm și să schimbăm și orientația acestei foi de calc. Și deci, iau a doua invitație. Tot așa mă uit să fie la mijloc. Îmi iau toate resturile, îmi plasez aici invitația. Și iar pliem ambele părți. Iarăși decupăm foaia de calc care este în plus. Iată așa, și cum am zis, partea dreaptă o să fie peste partea stângă. Și deci iată primim așa două invitații. Foarte ginga și deja mie personal îmi place acest fon care s-a primit. Precum vedeți, când foaia de calc se aranjează foarte bine pe această foaie albă cu text, acest text chiar iese la suprafață și uitați-vă ce frumusețe se prevede dedesubtul acestui foaie de calc. Și deci, o să iau următoarea etapă, o să iau această ață. Este o ață de șnur, cum îi zic eu. Această ață chiar este folosită de foarte multe persoane care creează invitații, diferite accesorii de nuntă, de botez. Am văzut că este chiar foarte utilizată. Eu personal prefer să lucrez cu ea. Este foarte trainică și chiar se potrivește la toate culorile și la toate invitațiile de nuntă. Bineînțeles că putem să o mai completăm cu diferite ștampile, cu diferite pene. Pe canalul meu mai găsit și alte modele cu această ață, numai că bineînțeles că m-am stăruit să le mai completez cu alte detalii, cum am spus recent, și de data asta o să fie tot o invitație foarte simplă cu această ață, nu o să o completez cu nimic. Și deci eu o să-mi iau această ață, las un capăt mai lung și o înconjor. De data asta am să o înconjor de, deci, să vedem, 1, 2, 3,
și cred că o să fac de 4 ori, să fie cu mult mai bogată. 1, 2, 3, 4. Iată, așa se primește. Decupăm ața care, de care nu avem nevoie. Data trecută, la invitația trecută, am înconjurat această invitație de 3 ori, dar data asta zic de să mai schimb ceva și să o învârtesc de 4 ori, să fie cu mult, mult mai bogată. Și deci, eu țin cu degetul acest nod, adică intersecția acestor două oațe și fac acest band frumos, bineînțeles că aranjez această invitație, cum îmi place mie. Face puțin să mai slăbim această ață. Iată, așa. Și dacă doriți aceste capete, puteți să le lăsați mai lungi. Eu cred că s-a lărgit, dar am să o mai strâng încă puțin. Nu este nimic dacă mai desfaceți acest nod. Și iată, așa le aranjăm. Putem să le dăm chiar pe o parte, cum vă place vouă, sau pe partea cealaltă, sau, de ce nu, să dăm o ață în sus și una în jos. Și așa se primește complet altă invitație diferită, chiar dacă folosim aceleași elemente. Și fix așa facem pentru al doilea model. Deci, iată așa, dragele mele, am obținut aceste două modele și, cum am spus la început de video, acum vă arăt rezultatul final. Astăzi putem să profităm de soare și o să avem o mare ocazie, o mare frumusețe, mai bine spus, că mie personal îmi place să fac poze și să fac video la invitațiile mele de nuntă sau de butez sau accesorii când este soare. Și vreau să vă arăt că se scoate foarte ușor această invitație. Și se pune înapoi foarte ușor, dacă, de exemplu, mai doriți să adăugați ceva detalii. Și cum am spus recent, acum vă le arăt pe toate cum s-au primit. Deci, dragile mele, precum v-am arătat, am imprimat deja aceste mici stickere pe această foaie A4. Mi-am făcut un contur cu creionul și, ca de obicei, o să decupez totul asta cu foarfeca ca până ce ajunge instrumentul meu pentru cercuri. Mă descurc și cu foarfeca. Deci, îmi decupez toate aceste accesorii și deja, bineînțeles, că o să vă arăt etapa decupării. Se decupează foarte rapid. Cum spun eu de obicei, dacă voi aveți ceva, vreun instrument de decupat cercurile, îl utilizați deja pe el. Eu am găsit un instrument, dar până ce îmi ajunge comanda, o să trebuiască să mă descurc încă puțin cu foarfecele. Și deci mă stăruiesc să decupez înainte conturului de creion și, precum vedeți, în mai puțin de o minută eu mi-am decupat cercul meu. Și mai decupez încă una. Bineînțeles că după această etapă o să margă etapa practic finală, să-i spunem așa. O să leg deja ața de invitații și, precum v-am arătat, o să folosesc cleștuțele alea mici. Iată, mai am aici câteva cerculețe și vreau să vă arăt cum o să fie, deci, cum o să fie aceste invitații până la sfârșit. Deci o să iau ața mea, o să învârtesc de 3 ori. Deci așa. Am făcut și invitații de 4 ori, le-am învârtit, dar mi se pare că este prea mult și o să le schimb și pe acelea care le-am făcut. Le-am învârtit cu 4 oațe. O să le schimb, că îmi pare chiar prea mult. Deci trag acest band să fie mai lung, decupez partea care nu-mi trebuie și acum să iau cleștele
Și deci, dragile mele, vreau să vă arăt în sfârșit partea finală. Deci, am aici stickerele, am ales două culori de cleștuțe, un așa morcoviu mai aprins, un oranj, să-i spunem, și deja un bej pastelat, o să se potrivească ambele foarte bine, fiindcă, precum vedeți aici în flori, am un oranj practic la fel și deja rama asta este cu bej, dar în orice caz, dacă nu, o să-mi ajungă. Mai am aici un roz pastelat, un roz așa mai mult spre oranj și, de ce nu, pot să folosesc și un așa verde aprins. Și vreau să vă arăt cum voi prinde aceste stickere cu această cleștuță. Deci o să iau această cleștuță, o să prind toate trei ațe împreună și o să iau acest sticker, mă uit să fie bine amplasat, adică cu scrisul în sus, și pun ca această cleștuță să prindă și acest sticker. Și iată, așa se primește, bineînțeles că corectez bine această panglică, adică această ață, și vreau să vă mai arăt încă una. Am luat un bej pastelat, data asta o să iau un oranj, iar împrind toate trei ațe împreună și pun și această emblemă, o atașez foarte bine. Chiar sincer îmi place așa ceva, precum vedeți, micile accesorii mereu îmbogățesc invitația. La început era o invitație simplă, bineînțeles că eu am făcut și așa invitații simple și nu zic că nu sunt frumoase, dar de fiecare dată am plăcerea și vreau într-adevăr să schimb și să fac fiecare invitație individuală și ca fiecare invitație să aibă ceva individual pentru fiecare pereche. Și iată așa, foarte rapid se placisează acest accesoriu micuț, se ține foarte bine, dacă îl trag așa simplu nu iese, și bineînțeles că în sfârșit o să vă arăt, o să vi le arăt pe toate împreună. Dragile mele, și iată toate frumusețele, le-am adunat într-un loc aici, nu sunt toate, că precum vedeți masa mea de lucru este puțin micuță, am mai pus și aici în acest coș. Dacă vă interesează de unde am cumpărat acest coș, îmi scrieți în Instagram-ul meu și vă las linkul. Și vreau să vă arăt cum s-au primit. Precum vedeți, cum v-am spus, am ales trei culori de aceste cleștuțe. Rozul ăsta pastelat, morcoviul ăsta în culoare așa oranj, să-i spunem morcoviu sau oranj, și bejul ăsta pastelat. Și uitați-vă ce frumusețe s-a primit, chiar ce gingășie. Nu regret deloc că am propus clienții să adăugăm acest accesoriu. Invitația a devenit super frumoasă. Și deci, dragile mele, asta a fost ideea de astăzi, asta a fost modelul care am vrut să vă-l arăt, să mă împărtășesc și cu voi cu această minunată idee. Ca de obicei, nu uitați să vă abonați la canalul meu de YouTube, dacă aveți ceva întrebări, vă aștept cu drag. Bineînțeles, nu ezitați să vizitați și Instagram-ul meu, acolo, bineînțeles că postez mai multe poze, deja mai multe mici video, și deja în Instagram vă pot răspunde mai detaliat la multe întrebări care le aveți. Eu vă mulțumesc că mă urmăriți cu drag și, da, bineînțeles, cum am spus recent, nu uitați să vă abonați la canalul meu de YouTube, să dați like al acestui video, și eu vreau să vă mai mulțumesc încă o dată pentru cuvintele calde care mi le lăsați pe Instagram. Și cu mult drag, ne vedem data viitoare pentru noi idei, pentru noi frumuseți, atât pentru invitații de nuntă, cât și pentru botezi și, de ce nu, pentru micile accesorii care le creez eu. Și vreau să mă împărtășesc și cu voi cum puteți să creați și voi așa minunății alături de mine. Eu vă mulțumesc încă o dată și cu mult drag, ne vedem data viitoare! Pa, pa!